Bună ziua frumoși mei vărsători, bine ne revedem dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocare și surpriză pentru luna mai 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în vărsător. Începem cu provocarea, să vedem care este și cum putem ajuta să puteți trece cu bine peste ea. Cu celelalte de cărți vom scoate surpriza și amănunte, să vedem despre ce e vorba. Ok, hai să vedem. Vărsător, provocarea lunii mai 2024 pentru vărsătorii mei frumoși. Ok, au sărit două cărți. Avem Pași de cupe și soarele. Foarte interesant ca provocare. Provocarea este să vă eliberați, dragii mei, de... Poate unii dintre voi aveți nevoie să vă eliberați de o persoană sau să eliberați o persoană. Pentru alții dintre voi este a fi fericiți, a vă da permisiunea, dacă vreți, dați-vă voie să fiți fericiți alături de o persoană. Există aici cineva care e ca și cum te pune la probă, proba iubirii, proba să vadă dacă vărsătorul are inimă. E interesant mesaj aici, nu știu pentru cine e. Ok, hai să vedem că poate fi vorba aici despre, pentru unii dintre voi, că ar putea să fie provocarea din partea cuiva către voi, sau poate voi vreți să cuceriți aici pe cineva, că v-ați îndrăgostit, dar parcă nu aveți curaj, că vă simțiți mici, așa, nesemnificativi, emotivi, nu știu, prea ca un Romeo și Julieta, nu? Povestea aia de mă simt slăbit de forțe, e timid în fața acestei persoane, nu? Provocarea vine pe acolo. Poate că tu simți, poate îți bate inima și vrei pe cineva. Ia uite ce avem aici. Da, pe la voi pare că e vorba despre iubire. Dar nu mă simt foarte mic și ca un copil în fața acestei persoane. Și normal, ia uite ce avem aici. A sărit 9 de monede, împărăteasa. Cred că este și 2 de monede, da, exact ce simțeam, asta vreau să zic acum, este și acel tip de energie între vărsătorul este cumva pus la zid, îmi vine să zic, în această lună, din punct de vedere emoțional, pentru că, ia uite, Justiția, ultima carte, pentru că poate ține foarte mult la libertatea lui, da? E ca și cum eu vreau, dacă provocarea este să fiu fericit sau să exprim, da? Să exprim că sunt fericit. În același timp, pentru mine este o provocare să spun că sunt fericit, pentru că pentru mine o provocare este și să fiu liber. Aici e vorba despre libertate. Ce fac? Aleg libertatea sau aleg fericirea? Pentru că mă simt fericit și fiind doar eu cu mine, pentru că avem această conotație de burlac, dar mă simt fericit și când mă gândesc la cealaltă persoană, pentru că este cumva persoana ideală pentru mine. Avem un idealism aici, atenție, pentru unii dintre voi. Și cheia sau dilema vărsătorului în această perioadă este ce fac, ce aleg. Aici e vorba de a alege corect. Corect pentru cine? Pentru toată lumea. Justiția vine și spune că balanța nu poate fi decât în echilibru. Alegerea nu poate fi decât corectă pe ambele părți. Wow, pentru vărsătorii e complicat, îmi vine să zic. Avem cărți foarte pozitive, dar ideea este dilema. Dilema vărsătorului dintotdeauna. Să se deschidă, să-și deschidă sufletul, să-și dea voie să exprime iubirea așa cum o simte, pentru că vărsătorul simte într-un fel
hai să zicem, ca un copil simte iubirea, ca un adolescent. Nu contează câți ani are, vărsătorul va fi un adolescent. Cel puțin vărsătorii care îi vedem aici, da? Nu vorbim despre toți, n-are cum să fie pentru toată lumea. Sau alege dilema asta, da? Mă deschid și cuceresc, vreau să iubesc și îmi permit, îmi dau voie să iubesc, sau îmi păstrez integritatea, viața pe care eu vreau să o trăiesc, burlac, să experimentez, cu conștient fiind, pentru că soarele ne vorbește despre conștiința noastră, conștient fiind că poate am dat peste persoana ideală, dar prefer să rămân singur. Și aici este vorba despre acceptare. Până la urmă și la coadă, această dilemă, probabil, în această lună o vei clarifica și va fi ca și cum trebuie să dai un răspuns sau tu vei da un răspuns de acceptare sau de eliberare. Acceptarea de a fi cu persoana pe care o consideri ideală pentru tine sau eliberarea și rămân în continuare burlac. Accept decizia pe care am hotărât că vreau să-mi trăiesc viața de acum înainte. Da? Foarte tare ești la voi. Dacă tu acționezi, bineînțeles că în momentul că aceste cărți sunt cărți de ajutor, da? Dacă tu, bineînțeles, acționezi, au fost așa, în această secvență au ieșit. Depinde în ce stadiu te afli, că vrei să cucerești această persoană, că vrei să te eliberezi de această persoană și vrei să rămâi singur, burlac toată viața. Aici este vorba despre a fi tu conștient de, nu știu, de tine însuți, ca și cum, domne, mă accept așa cum sunt. Eu știu că sunt o persoană care poate oferi foarte mult, sunt o persoană care mă respect, sunt o persoană matură, adultă, sunt capabil să fiu atât individualist sau, da, individualist, cât pot să fiu și generos cu ceilalți. Aici o avem pe Venus, care are foarte multe de dăruit, da? Foarte bogată pe dinăuntru această persoană, dar în același timp și individualistă, da? Și aici este cumva, tu trebuie să înțelegi că există aceste două energii în tine și că trebuie să le menții în echilibru. Întotdeauna trebuie să îți dai seama când te poți, când poți oferi tot ce ai mai bun în tine și când îți ofer doar ție, da? Momente cu tine, capricii pentru tine, nu știu, dar aici e vorba despre pur și simplu a te accepta tu pe tine, ca apoi să poți să spui tot timpul, e cumva aici pus punctul pe ei, ești provocat să pui punctul pe ei. Cine vrei să fii, nu mai sta în dubii sau în dileme. Vrei sau nu să fii fericit lângă persoana care tu consideri că este ideală pentru tine? Mergi înspre ea dacă asta vrei, dar aici e vorba despre a accepta odată pentru totdeauna, să spui, acceptă că trebuie să spui adevărul și trebuie să fie corect pe ambele părți. Tu n-ai cum să mai mergi pe două fronturi. E momentul să începi să, într-un fel sau altul, să te maturizezi dacă vrei, da? E ca și cum, domne, ai sânge în instalații, zi omului, băi, eu îmi pare rău, nu pot să mă leg la cap, ești persoana ideală pentru mine, dar eu țin mult mai mult la mine și îmi respect mult mai mult libertatea mea personală decât să mă bag într-o relație, prefer să îți spun adevărul și zic, da, te iubesc, dar prefer să stau singur. Da? Deci cam asta este aici, ori accepti omul ăsta și spui, da, mărită-te cu mine, însoară-te cu mine, hai să ne căsătorim, nu mai stăm așa să o dăm în bărci și ne punem frumos și ne compromitem aici, da.
Deci aici vorba despre ajunge cu dilemele. Dragul meu vărsător, pune mâna și ea, preia frâiele, să fie corect pentru toată lumea. Nu mai am altceva pe partea asta cu provocarea. Nu e interesantă provocarea. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii mai. Ok. Azi de bâte. Începe o nouă viață, probabil un nou capitol începe în viața ta, un capitol cu foarte multă atractivitate, atracție, foc, pasiune poate fi. Poate fi o împăcare cu cineva, asul de bâte întotdeauna ne arată o împăcare, poate fi un nou proiect pentru alții dintre voi, o nouă inspirație. Hai să vedem cu ce amănunte vine acest as de bâte. Wow, moartea. Interesant. 8 de spade. Regina de bâte. Și 5 de bâte. Eu simt aici o regenerare pentru unii dintre voi. Ați fost foarte mult timp, probabil, sau în ultima perioadă, de ce nu, în ultimile 3 luni de zile, pentru unii dintre voi în ultimile 8 luni de zile, ați fost constrânși și în conflict interior ar putea să fie pentru unii dintre voi, în privința unei persoane din viața voastră cu care probabil ați avut o relație, dar au fost persoane din exterior care s-au băgat între voi sau nu știu, ceva s-a întâmplat, experiențe exterioare, să zicem, evenimente exterioare vouă, care probabil au dus ca această relație să se distrugă sau să moară într-un fel sau altul. Dar aici ca un fel de, am simțit regenerare, pentru că tot conflictul ăsta în privința acestei persoane, pe tine te-a adus într-un punct de revitalizare. E ca și cum, băi, ceva în mine s-a schimbat. De când s-a întâmplat ce s-a întâmplat aici cu persoana asta, de când am cunoscut persoana asta și toate evenimentele dintre noi au fost chinuitoare, au fost, nu știu, nu între noi poate că, aici poate vorbim de persoane care trăiau într-un conflict tot timpul, era foarte multă ceartă între ei, care mereu ducea la blocaj, ducea la stagnare, era ca și cum împiedica această relație să meargă undeva sau să ajungă undeva. Și aici vedem că dintr-o dată în această lună mai, probabil că unii dintre voi vă treziți cumva așa, ca din morți și ziceți, băi, stai puțin, mă, de ce să las să moară, de exemplu, când pot să reînvii această relație. Unii dintre voi probabil vorbim despre o împăcare cu cineva care din nou vedem aici această figură de femeie ideală. Aș spune că e mult pentru bărbați această etalare, da? Nu știu dacă e vorba despre neapărat bărbați, puteți fi femei, dar care aveți aici o persoană ideală în mintea voastră, cu care ați fost așa, dute vino, o relație de dute vino, cu conflict, de toate, cu chinuială mentală, îmi vine să zic, cu persoane sau evenimente din exterior care făceau ca relația voastră să nu iasă pot fi anumite obsesii. Unul dintre voi a fost obsedat cu ceva despre celălalt. Nu știu, habar n-am, o chestie de genul ăsta. Și aici e vorba dintr-o dată mi se aprinde becul aici. De-aia zic inspirație și revitalizare, nu știu, ceva s-a schimbat. În timp, în ultimile luni, ceva s-a schimbat. Și aici e posibil pentru unii dintre voi, într-un mod surprinzător, chiar și voi, dacă sunteți voi cei care vreți să vă împăcați cu această persoană, este o chestie imprevizibilă, o chestie stai că mi-e serman în spaniolă, surprinzătoare și pentru voi, să ziceți, băi, gata, hai, trebuie să îngrop odată trecutul ăla, nebunia aia, în care tot timpul eram în conflict, tot timpul obsedat cu ceva anume, pentru că femeia asta, sau mă rog, persoana asta este persoana
care mereu m-a atras, este persoana care mereu cumva a fost așa persoana ideală pentru mine și atunci probabil că vorbim despre o împăcare sau cel puțin intenția de comunicare către celălalt, să-i se spună că să se încerce o altă șansă, să se dea o altă șansă aici, da. E posibil pentru unii dintre voi să fie că e din partea ta, că e din partea celelalte persoane, nu știu. Eu zic că este din partea persoanei care a făcut aici o transformare interioară, care ceva obsesiv o chinuia pe această persoană înainte și acum este vorba despre această persoană, aș spune eu, nu știu. Dacă va coincide cu foarte multe persoane această etalare, dar cam asta e ceea ce vedem. Dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!